Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea potențialul energetic pentru zilele ce urmează. Ia de aici ceea ce te ajută, informațiile care se aplică pe situațiile tale de viață. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, ca parte din comunitate. Vă mulțumesc pentru mesaje și pentru suport. Vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați clipurile. Asta mă ajută pe mine și mă motivează. Să vedem ce ne spune energia la nivel de potențial, desigur pentru ziua de mâine sau pentru acel moment în care accesezi clipul. În primul rând vin cu un mesaj, așa îmi spune intuiția. Sunt absolut convinsă că cineva anume are nevoie să audă aceste lucruri. Cât mai suntem, cât mai sunt, mângâiați-i pe părinți. Mi-a venit această idee intuitiv în momentul în care am ridicat harta zilei și am văzut ce aspecte se formează. Avem aspecte care se formează între Marte din Scorpion și Jupiter din Rac și sunt aspecte care ne susțin energetic. Racul este regăsit organic în astrologie în casa a patra și mă voi raporta la aceste informații prin sistemul de case egale, unde racul reprezintă casa a patra și în acest context ne vorbește despre familie, rădăcini, trecut, neam. Scorpionul este semnul puterii și al transformării. Marte este co-guvernator alături de Pluto pentru Scorpion. Jupiter în Rac extinde nevoia de siguranță emoțională și ne duce cu gândul către trecut, către rădăcina noastră, către prima respirație a vieții noastre, respectiv către procesul creației, către linia noastră de sânge și către ADN. În această perioadă puteți elibera, puteți vindeca lucruri care vin din neamul vostru, care au legătură cu neamul vostru. Este o perioadă în care te poți elibera de dubii. Este o perioadă în care poți înlătura niște frici, te poți echilibra emoțional, te poți echilibra pur și simplu la orice nivel, astfel încât tu să te simți în siguranță. Pentru că, așa cum am spus și ieri, avem acest prilej să găsim în noi o forță pe care nu știam că o avem. Avem un aspect tensionat între Mercur din Balanță și Jupiter din Rac, în sensul în care putem identifica practic în raport cu ceilalți de ce acționăm noi într-un anume fel. Asta înseamnă în felul următor pentru voi, mai pe scurt și mai realist așa. Alung orice dubiu și am încredere că fie ce-o fi, reușesc pentru că sunt puternic. Poate fi așa o stare de incertitudine pe care o simți în această perioadă, în sensul în care nu prea știi ce să faci, către ce să mergi. Marte în Scorpion te sprijină, în primul rând, dacă nu îți place ceva, să elimini acel ceva din viața ta. Atunci când nu îți place ceva, de fapt identifici ce îți place. Prin opoziție, prin excludere. În cazul în care ești confuz, ia-o prin excludere astăzi. Ce ai tu de făcut? Ce nu-ți place să faci? Și uite așa ajungi de fapt să faci ceea ce îți place și poate și ceea ce trebuie. Mai departe se menține unul dintre iodurile despre care v-am vorbit ieri, iar acesta în acest moment îl pune în lumina reflectorului pe Marte din Scorpion. Este o perioadă, să știți, în care vedem apusul soarelui, pe semne că s-au întâmplat niște lucruri, iar acum putem trage concluziile. Nu avem cum să întoarcem spatele unor situații care sunt prezente în viața noastră. Trebuie să confruntăm, trebuie să fim curajoși. Scorpionul este războinicul trezit, este neînfricatul, cel care se ridică și merge mai departe. De asemenea, mai poate fi ceva legat de informații. Te surprinde o informație, găsești informația corectă, ești ghidat pe drumul cel bun. Poate fi vorba despre faptul că până acum tu făceai lucrurile într-o anumită formă și descoperi noi instrucțiuni. Poate fi vorba despre lucruri care iau amploare la nivel internațional. Știți că v-am tot spus despre acele proteste care se întâmplă, sau poate fi ceva ce are legătură cu zona medicală. Și recent ați văzut cel mai probabil mesajul președintelui Statelor Unite în legătură cu întreg spectrul autist. Fără foc nu iese fum.
din punctul meu de vedere. Și vă mai spun încă un lucru foarte, foarte important. Se pare că într-o țară din Est, aproape vecină cu România aici, ca să nu-mi filtreze inteligența artificială de la YouTube mesajele, au creat un ser, la nivel medical, desigur, împotriva cancerului. Toate aceste lucruri nu sunt apărute acum peste noapte. Sunt lucruri știute, sunt doar momente alese cu foarte mare precizie pentru a fi transmise publicului larg. Numărul 25 este un număr care implică conștiința colectivă, el mai spune și contractare și iubire necondiționată, iar având în vedere faptul că stăm sub această energie a cauzei și a efectului, pe parcursul acestei săptămâni, culegi niște roade, tu sau oamenii cu care interacționezi. Drept urmare, fii atent la gândurile tale, la acțiunile tale, pentru că ce semănăm, aia vom culege. Să vedem mai departe. Uite, războinicul care se protejează. Aici este un om care nu acționează pentru că are acces la informație pe frecvență înaltă. Are mintea lucidă, este înțelept. Casa a noua este casa săgetătorului, guvernată de Jupiter. În raport cu familia ta, în ceea ce privește acțiunile tale din trecut, atunci când te-ai confruntat cu necazuri, cu durere, să spunem așa, inconștient te-ai lăsat definit de acelea, ți-ai format o opinie, dar nu este adevărul absolut. Poți schimba niște lucruri printr-o doză de înțelepciune pe care o accesezi, o capeți astăzi, să eliberezi, să deblochezi niște situații de maximă importanță din viața ta. O perioadă de pregătire. Tot corpul meu, intuiția mea îmi spune că este pe punctul să se întâmple ceva. Nu doar nouă la nivel personal, ci așa, la nivel internațional. Ceva se întâmplă, ceva se coace. Siguranță și protecție la nivel energetic atunci când simți că ceva nu funcționează bine în mediul tău înconjurător. Pe de altă parte, poate fi ceva legat de un proces, de un avocat sau de cineva care te asigură. Știți cum se spune? Îți acoperă spatele. Ai protecție din partea cuiva astăzi sau tu te poți proteja dacă te confrunți cu o situație stresantă. Dacă nu știi cum să ieși dintr-o încurcătură, află că ai puterea. Poți, nu te îndoi de tine. Un gardian, sau poate sunt pe aici oameni care lucrează în zona aceasta a protecției, a pazei. Poate este o zi în care ar trebui să fii în gardă, referitor la gândurile tale, la emoțiile tale. O praștie, din nou berbecul. Poate aveți legătură cu un berbec sau poate este vorba despre a fi. Cineva dacă te atacă, uite că poți riposta, dar cu o strategie înțeleaptă. Nu reacționa din instinct primar, ci mai degrabă strategic, răspunde strategic provocărilor pe care le resimți sau de care ai parte, pentru că așa vei reuși, așa vei fi mulțumit de ceea ce se întâmplă. Este ceva pus în mișcare, uite, ceva se mișcă, ceva ce noi nu știm. Este și un început aici, forța despre care vă vorbeam și prin opoziție, exact cum am spus mai devreme, exact așa spune aici, dacă nu-ți place ceva, poți identifica mai ușor ce îți place. Aici avem harta către o comoară și avem arhetipul fecioarei, prosperitate, lozul cel mare, succes, șanse să reușești ceva anume, bani, venituri neașteptate mai sunt aici, obiective îndeplinite și avantaj. Ai avantajul, ai un avantaj, ești în avantaj. Poate fi vorba despre faptul că poate unii dintre voi aveți conflicte cu niște oameni care cred că au putere asupra voastră. Însă, să știți că puteți construi o strategie care surprinde oamenii respectivi. Nu se așteaptă ca voi să fiți puternici.
Mai poate fi vorba despre faptul că cineva până acum s-a apărat sau aveți de-a face cu oameni care intră foarte ușor în mentalitatea de victimă și de acolo conflictele. Orice spun tu o iei personal și în acest moment persoana respectivă se relaxează în prezența ta. Persoanele despre care vorbesc eu aici pot fi vecini, frați, surori, parteneri de viață, colegi la locul de muncă, oricine. Vorbim despre relații interpersonale la orice nivel. Avem 3 de monede. Pare să fie la locul de muncă pentru unii ceva. Uite aici o tensiune sau gelozie. Înaltul preot. 7 de bâte. Și puterea. S-ar putea să fie o zi în care, pentru unii dintre voi, tensiunea acumulată să explodeze, să fiți un pic mai irascibili sau poate aveți de-a face cu oameni care astăzi își pierd răbdarea. Dacă cineva își pierde răbdarea, ideal ar fi ca voi să rămâneți pe poziție, în gardă, dar să nu atacați. Ideea aceea sau strategia folosită în război cu ghilimelele de rigoare, nu ataca primul. De ce nu atacă primul? Poate este cineva care te enervează la culme, care ți apasă butoanele sensibile tocmai pentru că știe că acest lucru funcționează, sau poate fi vorba despre o zi în care reușești în sfârșit, treci peste orice și îți îndeplinești obiectivul. În zona relațiilor este o zi de colaborare, o zi în care înțelepciunea va triumfa. Poate fi o chestiune care se întâmplă la voi în casă sau la voi în relație, o apăsare a voastră sau a partenerului de viață în ceea ce privește niște autorități. Sunt niște chestiuni personale sau profesionale cu care voi sau partenerii voștri de viață vă confruntați și ideal ar fi să vă oferiți sprijin reciproc. Asta în măsura în care relația voastră este una funcțională și nu toxică. Poate fi vorba și despre o zi mai încărcată cu irascibilitate pe zona relațiilor. Avem în continuare aspectul tensionat între Venus și Uranus. Asta înseamnă că ne aprindem ușor precum bățul de chibrit. Dar energia ne transmite următorul lucru. Cu cât ne temperăm noi mai mult, cu cât ne controlăm noi mai mult latura aceasta primară, cu atât mai repede iese soarele. Pot fi niște lupte pentru putere sau pot fi pur și simplu oamenii mai nervoși astăzi. Și să știți că există un tipar. Sunt zile în care oamenii o iau razna, nu se pot controla, nu au răbdare. Trecem noi cu bine și peste asta. Poate fi și o provocare care vine din zona geloziei, acolo unde să spunem că există căsnicii. Poate simțiți că partenerii voștri de viață s-au îndepărtat de voi. Atenție că s-ar putea să fie o gelozie nefondată. S-ar putea să fie o mică doză de subiectivism la mijloc. Mai vorbiți, mai cercetați înainte de a trage concluzia finală. Pe zona planului financiar, este o perioadă în care, așa cum am spus, există niște tensiuni, ori aveți niște cheltuieli, ori aveți niște facturi de plătit și nu știți cum să le scoateți la capăt. Veți reuși să le scoateți până la urmă la capăt. Ideea este în felul următor, să aveți o listă de priorități, pentru că există o tendință de a cheltui mai mult decât ne permitem. Este general valabilă. Poate fi vorba și despre un om de la locul de muncă care se crede șef, deși nu este. Și acest lucru să vă atingă vouă corzile sensibile, sau poate fi vorba inclusiv despre șeful, șefa, managerul, patronul și așa mai departe, care are cerințe exagerate de la voi astăzi. Nu intrați în lupte pentru putere, pentru că orice spunem creează un efect și efectul s-ar putea să nu vă avantajeze dacă răbufniți și voi. Însă puteți să transmiteți înțelept și să fiți în gardă. Nu îți permit anumite lucruri. Ăsta este locul de muncă, iar tu întreci puțin sau mai mult limita. Deci puteți face dreptate pentru că aveți cum, aveți pe ce să vă bazați. La nivel medical există o zi în care s-ar putea pe zona de articulații să fie ceva provocări sau pe zona circulației arteriale. Poate fi și o zi cu febră cu temperatură ridicată pentru unii dintre voi sau dacă aveți copii mici, sau poate fi o perioadă în care
să simțiți că aveți tranzitul mai lent. Se pot rezolva toate aceste lucruri, există informații pe internet, le puteți descoperi. Pe de altă parte, aici s-ar putea să fie niște provocări în legătură cu partea financiară, cu banii, să se certe lumea pentru niște sume de bani. Există o autoritate și un om cu care puteți discuta, care poate descurca această treabă. Un altul preot vine cu imparțialitate. Trebuie să cerem ajutorul cuiva. Pajul de bâte. Poate fi vorba despre intuiția voastră care astăzi vă spune să ocoliți ceva sau să faceți niște lucruri într-un fel anume, să nu vă opuneți, pentru că, uite, avem aici măgarul și măgarul nu se expune riscurilor. De aceea îi spunem că este încăpățânat. Refuză să facă anumite lucruri atunci când simte un pericol. Cam așa este și pentru voi ziua. Folosiți-vă intuiția pentru că paza bună trece primejdia rea. Sau poate fi vorba despre o zi agitată în familie când vorbim despre relația părinți-copii. Trece și asta. Voi oferiți niște sfaturi, copiii voștri fac așa cum cred ei că este mai bine sau poate vă povestesc ei că au niște provocări și vin la voi pentru sprijin, pentru înțelepciune. Poate fi vorba și despre un instinct, un impuls pe care îl aveți. Tind să mă cert cu cineva sau nu am răbdare, imediat izbucnesc. Cu calm, pentru că avem aici Fecioara, se rezolvă. 8 de monede. Singur te calmezi, singur te bucuri. Tu scrii filmul, tu ești actorul principal. Cam așa este această zi. Da, par să fie mici tensiuni în rutină, legate de traiul nostru zilnic, unde am vrea mai mult, am vrea să facem niște lucruri, dar ne blocăm în anumite idei, ne blocăm de anumite ziduri care au fost puse în fața noastră și nu putem controla situațiile. Cu toate astea să știți că suntem susținuți să căutăm modalități inedite să ne descurcăm. Toată lumea este un fel de MacGyver astăzi. Știți personajul din filmul acela de demult, MacGyver, care se descurca cu orice avea la îndemână, găsea o soluție? Cam așa este ziua. Poate fi vorba și despre faptul că cineva nu depune suficient efort într-o anumită direcție și că voi faceți totul și să vă supere puțin acest lucru. Omul respectiv este fie foarte încăpățânat, fie pur și simplu nu se simte confortabil într-o anume situație. Dacă voi îi spuneți să facă ceva, omului respectiv îi displace total acea cerință. 9 de monede. Uite că situația se rezolvă, vedeți, gradual, din aproape în aproape. Este o zi în care tu singur le descurci pe toate sau este o zi în care simți nevoia să stai singur pentru că toată lumea din jurul tău te enervează. Mai sunt și așa zile. Până la urmă să știi că vei găsi o soluție la apăsarea asta a ta și la starea asta de tensiune interioară pe care o simți acum. Se rezolvă și la locul de muncă niște lucruri. Dacă vezi că oamenii nu te ajută sau sunt agitați astăzi, evită-i și fă-ți tu treaba liniștit, singur, fără prea multă socializare, pentru că până la urmă vei reuși. Mai este vorba și despre faptul că cineva se abține foarte mult pentru că nu se poate controla în prezența ta. Sau poate tu trebuie să te abții pentru că nu te poți controla. Ar fi bine să te abții, Mercur este în balanță, este în aspect tensionat cu Jupiter din Rac, pe semne că dacă tu spui ceva, se interpretează greșit ceea ce ai vrut să transmiți sau se face din țânțar, armăsar. Și lucrurile nu ies bine. 10 de bâte. Trece până la urmă ziua asta cu bine. Uite o veveriță, ești pregătit. Stai liniștit, orice ar apărea în calea ta, pe această zi de vibrație 25 sau chiar și atunci când accesezi înregistrarea, ești pregătit, faci față oricărei provocări. Și cavalerul de cupe. Și vei fi mulțumit. Poate fi o mică ceartă cu partenerul de viață, poate fi așa o zi cu tensiune în care, nu știu, suntem geloși sau
Avem noi, fiecare dintre noi, dubiile noastre sau poate fi vorba despre faptul că afli o informație despre cineva și este o informație care te uluiește. Marte în Scorpion, în aspectele pe care le face în această perioadă, scoate la suprafață misterul, minciunile, afli un adevăr, dar este ceva, o informație care te încântă, care te bucură. Sau poate afli despre o persoană la care te gândeai de mult timp și știai că este într-un cuplu, într-un parteneriat și afli că persoana respectivă acum este singură și acest lucru se poate. Avem un greiere, din nou numărul 5. Deci avem 9, 5, 1 și din nou 5. O doză de încredere. Rezolvi mai ușor decât speri tu niște lucruri. Schimbări neașteptate de direcție. Se schimbă repede problema sau poate astăzi ai de-a face cu niște oameni care repede își schimbă starea sau te roagă să faci ceva, după se răzgândesc. Îl avem pe Mercur în balanță. Poți trece peste. Dacă ai provocări pe partea financiară, se rezolvă lucrurile. Le rezolvi ca și în trecut când te-ai stresat și atunci. Mai poate fi vorba despre copii. Aici să fie o mică tensiune cu ai voștri copii, dar să știți că unii dintre voi veți avea noroc. Aveți noroc, aveți o șansă și stăm sub această energie a șanselor apărute de nicăieri să rezolvăm niște lucruri. Mai poate fi vorba aici despre o contribuție. Tot aud în minte cuvântul contribuție. Poate aveți de împărțit niște lucruri sau poate trebuie să contribuiți la ceva anume și iese o discuție așa aprinsă pe un grup de WhatsApp, pe mai știu eu pe unde, în legătură cu această contribuție. Să știți că este o zi trăznită așa, dacă are sens ce spun și după cum se aude zâmbesc. Începe cumva confuz, complicat, dar până la sfârșitul zilei parcă vă și bufnește râsul pe unii dintre voi. Și mesaje. Poate fi o zi cu notificări neașteptate, o zi cu mesaje neașteptate sau, uite, este vorba despre comunicare în această perioadă și oamenii spun așa cu sufletul, cu patos, ce au de spus. Ar fi indicat să punem niște filtre acolo pentru că Mercur în balanță ne duce așa către o zonă de diplomație, dar Marte în Scorpion scoate parul, pur și simplu. Sunt și niște instituții bancare aici, poate vă sună. Să fiți atenți de asemenea la fraude. Nu vă dați datele. Dacă primiți vreun telefon care, nu știu, vă pare suspect, vă caută cineva de la bancă, de la poliție, am tot auzit. Spuneți bine și sunați voi înapoi oficial la respectivele instituții pentru a vă asigura înainte că nu se întâmplă ceva și ulterior nu mai puteți recupera paguba. Unii dintre voi puteți afla despre sarcina cuiva sau poate voi aflați despre o sarcină sau poate fi o discuție în legătură cu un copil, cu traiectoria, cu viața voastră, cu drumul vostru, împreună, ca și cuplu, ca și familie. Este aici o barză. Mai pot fi situații care vă creează în primă fază disconfort în legătură cu casa voastră, cu poarta. Vreți să faceți niște lucruri și parcă nu vă ies, nu se întâmplă. Până la urmă veți reuși. Avem 10 de bâte aici. Se încheie această perioadă și veți vedea asul de bâte. Însă nu săriți peste niște etape. Pajul de bâte are asul de bâte în mână. Nu săriți peste niște etape. Încercați să vă calmați și să ieșiți din conflicte, să evitați acele discuții care sunt cu nervi în această perioadă sau în zilele ce vor urma. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este o zi în care oamenii vor toți să aibă dreptate sau se ceartă pe o ideologie, pe un gând fix, pentru că avem destul de multă tensiune pe semnele fixe. Ce avem aici? Vești din planul internațional. Se întâmplă lucruri. De asemenea, poate fi o veste care implică străinătatea, care implică niște documente, un proces, dacă aveți așa ceva, ceva legat de taxe de impozite, de chestiuni legale sau ceva legat de învățământ. O nouă direcție.
Te simți mai bine cu sănătatea în această perioadă. Recalculează traseul. Faptul că poți ocoli, o poți lua pe altă rută, ți se închide ușa, intri pe fereastră. Sau poate cineva te stresează pe tine așa. Încerci să explici unui om ceva și omul respectiv insistă. Uite, ai chintă royală, nu te îngrijora pentru că ești stăpân pe situație. Și până la urmă, exact cum am spus, râzi, te amuză situația în care te-ai aflat sau pentru care te-ai stresat. Poate unii dintre voi mai vreți o șansă sau tot acordați niște șanse oamenilor cu care sunteți sau unor oameni anume, dar oamenii aceia au un mic potențial să se schimbe. Mai poate fi vorba despre faptul că cineva te ajută și este un om cu experiență într-o poziție bună, suspusă, un om important te ajută. Ceva legat de planul acesta internațional și m-a și amuzat aseară când am văzut o știre tot din America unde președintele Franței a fost blocat într-o intersecție pentru că trecea coloana oficială cu președintele Americii și nu l-au lăsat să treacă. Da, uite așa, mai ai din când în când contactul cu realitatea și îți dai seama de fapt unde te plasezi tu ca și valoare, ca și forță în această lume. Pe de altă parte, uite, înțelepciunea despre care vorbeam, schimbă-ți puțin punctul de vedere sau gândește-te mai înțelept, fii un pic mai flexibil, abordează situația diferit pentru că ești omul zilei. Salvezi o situație sau cineva salvează situația în ceea ce te privește. Scapi de ceva, de un pericol, eviți ceva. Se repară un lucru anume. Nu te îngrijora, nu te stresa. Pentru alții dintre voi este o perioadă foarte bună, vă reconectați cu cineva drag, cu un prieten, cu cineva cu care ați fost bun prieten anterior. Pentru alții dintre voi să știți că ceea ce faceți acum va deveni concret sau veți culege roadele în perioada sărbătorilor de iarnă. Uite, ai acces la sufletul cuiva. Ori tu vei zâmbi până la urmă, ori persoana cu care tu astăzi ai o problemă sau în general starea ta de spirit se îmbunătățește. Te împaci cu cineva, faci până la urmă lucrurile să funcționeze bine. Te apropii de această stare de calm. Avem inițialele W și H. Pentru că filmez pe data de 24 și aici am fix inițialele prietenei mele, iar astăzi este ziua ei, îți urez la mulți ani să fii iubită și tot ce vrei tu mai bun pe lume, al tău să fie. Este un om deosebit, una dintre persoanele care pentru viața mea înseamnă punct de sprijin și mult mai mult de atât. Pentru unii dintre voi întrebarea este cum? Cum să fac asta? Cum? Sau poate cineva te tot întreabă dacă ești antreprenor sau la locul de muncă. Cum faci tu? Cum? Sau poate este vorba despre invidia celor din jurul tău. Cum de tu te descurci? Hater la tot pasul. Ignorații. De asemenea este un cine aici. Cum, cine, unde și când. Asta este o zi în care îți poți răspunde la aceste întrebări. Cine? Cu cine e? Și te apasă acest lucru pentru că nu știi cu cine e sau cine mai e acolo. Dar până la urmă te bucuri. Până la urmă te bucuri. Afli și te bucuri. Și cu cine, și de ce, și cum, și când. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi superbă, să zâmbiți la sfârșit de zi și să treacă ușor absolut tot ceea ce poate vă supără astăzi. Să ne auzim cu bine și să fiți iubiți oriunde v-ați afla în această lume. Pa, pa!